Hei, salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod de... Ce credeți voi că este? Da, The Walking Dead Season 2. Sezonul 2. Am ajuns, continuăm The Walking Dead. Am ajuns la partea aia când fetița s-a dus să spele pe mâini. Controla cabinele. Play Game prezintă... O luăm de la capăt, nu-i așa? Stați puțin să pun eu pauză. Da, am revenit, aici am rămas noi ultima dată. Aici am rămas eu, de fapt, ultima dată. Vede fata că nu-i nimic, să dau puțin mai mare. Vede fata că nu-i nimic aici. Merge mai departe. Și aici vede că nu-i nimic. Și ne ducem noi aici. Așa. Good. No one's here. Guess it's safe to get cleaned up. Please have water. Better. Oh, shoot. Nici nu-i nimic. Dar în ultima. I see you. Get out of there. You're not fooling me. That's my gun. It's mine now. Give it back. Why should I? Get out here. You got anything on you? Come on, let's see. No, that's all I have. That's it? How'd you make it this long? I'm serious. What else you got? That's it. Don't lie to me. I'll pop you. Give me what you got. I'm not screwing around. Come on. Please stop. Give me that hat. No. Where'd you get it? I asked you a question. My dad gave it to me. Just give it to me. Junk, junk, junk. Look at all this junk. Shit, shit, and more shit. Why you ain't got nothing good? Not like the last people I got. They had all kinds of good shit. That was a good catch. You ain't got nothing good.
You're just a little fish. You gonna cry, little fish? This your daddy? What a bozo. I-a omorât tatăl. I-a omorât tatăl. Cât de tare poate să fie asta. I didn't mean to. I didn't mean to. I didn't mean. Homie, can you hear me? Homie. Cât de tare. 16 luni mai devreme. Mai târziu, pardon. Un an și 4 luni mai târziu. Krista, talk to me. This will never work. Look at this. It's pathetic. The wood's too wet to burn. It's more smoke than flame. It's okay. I can wait. All we do is wait. For what? You should be doing this, not me. Tending a fire so you can cook and stay warm. It's something you have to be able to do, Clementine. Otherwise... Povestea continuă. Nu voi vorbi cam mult în episoadele de The Walking Dead. Că este mai multă poveste. Omid said that. I know what Omid said. I'm freezing. You think this is bad? Wait till we get up to Wellington. Then talk to me about cold. If we make it. We still have a couple hard months ahead of us. Mă mir cum au This rezistat astea rain will iar. turn to sleet, then ice, then snow. It won't be easy. Is it safe there? Safer than here because of the cold, or so they say. We just need to keep moving north. I wish Omid was here. Stau în... I'm gonna go look for more wood. You just keep the fire lit. Se uită la amintire. Se uită la amintire. Vreau să o vadă și pe asta, uite. Ei. Ce desen.
S-a închis ghiozdan. S-a închis ghiozdan, nu? Nu știu ce trebuie să facem acum. Trebuie să ne ducem aici. Scoatem. Hai mă, du-te. Fii atent, gata. Mamă. Gata. Gata. Better, but still not enough. The flames are too low. This won't burn. This'll never cook. Aici se încheie și episodul nostru. Nu uitați să dați like și să vă abonați. Cam atât cu acest episod și noi ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!